Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi o să vă învăț cum să faceți această chestie. Se numește petardă. Da? Scuze că dacă se văd acești păpuși. Da? Uitați cum pușcă. Dacă o dai tare, pușcă tare, adică trebuie să o dai cam așa cu ea să dai tare, să puște. Astăzi o să vă învăț cum să faceți din o foaie, două foi, cum vreți, să faceți una, că și eu am învățat. Video ăsta îl fac pentru încurajare pentru voi. Hai că încurajare, doar să vă învăț cum să faceți această taci să o fac din nou, că m-am bucurat puțin, doar puțin. Aici, această chestie, da? Această chestie, da? Această chestie, da? Petarda noastră este făcută din o foaie. Și hai să începem cum să faceți, da? Prima dată faceți așa ca la un avion, da? Nu mult, cam atâta, așa, da? Așa, după aia întoarceți, faceți iarăși ca la un avion, dar puțin ca să ajungă și pentru... scuze că am făcut. Dar puțin ca să ajungă și la cealaltă. Așa. Da? După aia întoarceți. Băgați foișoara. Vai, Doamne, iarăși nu o să... Cred că o să facem din această chestie. Astăzi m-am enervat de puțin acolo, de-aia am luat două, că pentru că mă enervez foarte repede. Da? Faceți ca la un avion, știți, o întoarceți, bam, ca la un avion. Da? E că nu e greu de făcut. Chiar nu e greu. Și acum luați cam așa. Da? După aia iarăși luați asta, dar doar să fie egale la lățime și la lungime. Așa, doar să fie egale. După aia o dați, stați puțin. Așa. Din asta o dați cam așa. Și ne-a ieșit cam asta. Da? Și hai să vedem cu pușcă. Adică o dai așa, da, tare. Da, nu pușcă acum, dar hai să vă arăt pe asta la altă, asta pușcă rău. Da? Și cam atât a fost și acest vlog și... Băi, ce să vă spun? Pa, 4 minute am stat împreună, pa!